Mișca, ce faci tu? Biscuiți, asta e Ce e acela? unt. Unt. Și ce mai ai tu? Ce o să mai punem în biscuiți? Sindra. Ce o să punem? Sindra. Vanilie. Vanilă, ulei și Ce e ce? asta e păstână și asta e sare și asta e tot sare. Și asta e făină. Și în farfurie ce ai? Dar eu ți-am spus și gata. E gata. Spune că am un unt. Unt. Deci avem unt. Uleiul, de ce e uleiul? De biscuiți. De ce sunt uleiurile? Rămâi și orange. Ok, de rămâi și de portocală. Hai să facem biscuiți. Deci tu aici untișor. Acum, pune câteva picături de ulei. Hai. Ajunge? Ajunge? Ca să fie prea mult. Ia, aoleu. Mai Făină, da. multă. Multă, da. Așa. Nu, dar hai întâi spunem zahărul. Hai întâi zahărul. Întâi zahăr. E că aici, de aici e zahăr. Hai, întâi zahăr punem. Hai, mai pune un pic. Pune un pic de sare. Ajunge. Ajunge. Tot așa. Pune vanilie. Doar un pic, Torn. Așa. Dumnezeule. Hai, pune și smântână.